Salutare tuturor! Primăvara, când tăiem pomii în grădină, cu toții facem aceeași greșeală. Vedem pe crengile pomilor acest cocon. Tăiem cranga și o aruncăm cu tot cu acest cocon. Puțin știu însă că în interiorul acestui cocon pot fi peste 100 de pui de călugăriță. Astăzi vă voi arăta cum recunoaștem acest cocon plin de pui de călugărițe și ce trebuie să facem cu el când îl întâlnim în pom. Specialiștii îi spun ootecă. Noi ne-am obișnuit să-i spunem cocon. Pur și simplu cocon. Călugărița depune ouă, între 80 și 100-120 de ouă, în interiorul acestui cocoloș, să-i spunem, care la început e sub forma unei spume, o materie moale, de culoare gri, bej. Pe măsură ce trece timpul, coconul se întărește și din interiorul lui, în primăvară, vor ieși pui. Ca și paranteză, călugărița în popor mai este denumită calul popii sau insecta care se roagă. Este cel mai bun prădător pentru insectele fitofage din grădină. Ce trebuie să facem când întâlnim asemenea formațiune? În primul rând, nu trebuie eliminată ramura pe care este depus coconul. La momentul oportun, din cocon vor ieși aproximativ 100 de pui de călugăriță, vor coborî așa ca o ploaie cu insecte mici, cu călugărițe mici, care se vor împrăștia în grădină. Sub nicio formă nu o tăiem. Nu se întâmplă absolut nimic dacă păstrăm în coroana pomului o ramură lungă. Eventual, după ce au eclozat puii, putem să tăiem ramura și atunci coroana nu are cu nimic de suferit. Aici am găsit 3 coconi de călugăriță, toți 3 în aceeași tufă de trandafiri de dulceață. Fără să vreau, din neatenție, am tăiat una dintre crengi. Dacă totuși din greșeală sau din neatenție ați tăiat această crenguță pe care se află coconul, ce faceți cu ea? În primul rând, logic, firesc este să-i dăm cam același regim pe care l-a avut în momentul în care era pe cranga pomului sau, cum e în cazul meu, pe cranga trandafirului de dulceață. Și atunci o ducem într-un gard, sus undeva pe un gard, într-un pom, într-un tufăriș, unde să aibă același regim sau un regim asemănător cu cel pe care l-a avut înainte. Este de evitat să fie dusă undeva la interior, unde să aibă mai multă căldură sau mai multă lumină și cu ocazia aceasta să-i schimbăm mediul inițial de viață și să eclozeze mai devreme. Eclozând mai devreme, probabil că ar muri de foame și n-am mai putea să beneficiem de ajutorul ei în livadă. În anul care a trecut am avut invazie de afide în coacăzi. Din acest punct de vedere mi-ar prinde bine o mână de ajutor de la călugărițele care pot ieși aici să mă protejeze de afide în coacăzi. Am să prind rămurica de trandafir de dulceață aici de sârma de la coacăzi și am să las natura și călugărițele să-și facă treaba în cultura mea de coacăzi, să mă protejeze în cultura mea de coacăzi. Dacă veți păstra acest cocon în livada voastră, veți avea o adevărată armată aliată de insecte care să vă ajute să protejați livada. Efectiv, este posibil să nu mai apelați la insecticide sau alte substanțe chimice de sinteză pentru a vă proteja livada. Călugărițele consumă afide, lăcuste, muște și musculițe mici. Este un adevărat binefăcător al livezilor. De altfel, în popor se spune că atunci când întâlnim în livadă astfel de formațiuni, este semn bun, semn de rod bun. Până la următorul filmuleț, vă doresc de asemenea să aveți spor la lucru și rod bun. Și să întâlniți cât mai mulți coconi de călugăriță.